E nebaș, domnul, nu sunt împreună cu tine și cu noi. Să ne las la bine. Vreau să zic că cine mi-a plăcut de mult boss, totuși să răspund bun, dar nu o să zic asta. Da, hai. Așa, așteaptă să mă opresc. Mai făceam și noi de astea. Dar se enerva sau șoferul. Sau când altul făceam ea. Băi, treci, bă, cât de s-au oprit. Ha? Mai făceam și așa cum ăla. Rar, să mai întâmpla să fiu. Făceam așa. Treci, mă. Acum mai faci? Nu. Ce? Baby boy, just let me dance with you now. There's nobody in it that comes close to you, though. Hands around my waist, like that you wanna taste. Go, move it, yeah. Our bodies on fire, full of desire. If you feel what I feel, throw your hands up higher. To all the ladies all around the world, go ahead and move it. It started when I looked in her eyes, I got close and I'm like, baby, till I say so. Come get some more. Boy, I wish that this could last forever. 'Cause every second by your side is heaven. Oh, come give me that boom, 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 boom. I tell you, baby, you give me hot still. Loving me the sick, make me sick, you my doctor. Don't you wanna play on the fire tonight? Can we get it right here on my team? He started when I looked in her eyes, I got close and I'm like, está para un reggaeton lento, de estos que no se bailan hace tiempo. Y started when I looked in her eyes, I got close and I'm like, now we dancing on reggaeton lento. Get a little closer, baby, let's go. Ai de luat din portbagaj? Atunci închide-l, o leacă.